Într-o zi s-a făcut lumină. Într-o zi s-a făcut întuneric. Oare ce trebuia spus în acea secundă? Vă zic eu. Ajutor, trebuie lumină, nu mai văd nimica! Și apoi totul s-a scufundat în întuneric. Nu s-a mai înțeles nimic. La fel cum e acum. Așa că pregătiți-vă. Apocalipsa vine în 30 de zile. Deci, faceți ce vă doriți și bye, bye, bye.